Antrenamentele echipei CND Nicu Golescu continuă în această perioadă la stadionul municipal. Cei 22 de jucători trag din greu la antrenamente, TRX-ul punându-le mari probleme tuturor. Alături de mai vechi jucători, Vaciu, Leca, Ion Ionuț, Băduleanu, se pregătesc în această perioadă mai mulți jucători veniți în probe la câmpul lung. De unii dintre aceștia, Alexandru Popovici s-a convins, tehnicianul mușcelean ajungând la o înțelegere cu respectivii jucători, iar ceilalți mai au la dispoziție 2 săptămâni să-l convingă pe antrenorul de la CND Nicu Golescu. Este vorba de Drăgan, care a activat la FC Argeș și în Liga 3-a și în Liga 4-a. Este vorba de Ovidiu Stan, care o să am o discuție mai amplă astăzi. Cei de la Mioveni au fost de acord să-l îndrepte, după lungi discuții, să-l îndrepte către noi. Este vorba de Ienache, care a activat la mai multe echipe ca FC Argeș, Bradu, ultima dată a jucat în Germania. Este un junior Haidău, care e un jucător care va rămâne sigur în cadrul lotului, este un jucător talentat. Este vorba de Tănase, fundaș central, care a activat ultima dată la Sporting. Și sper să nu fiu omis pe cineva. Deocamdată astea sunt oarecum certitudini. Până la jocul din faza a treia a Cupei României la fotbal de miercuri de pe municipal, în care CND Nicu Golescu întâlnește formația SCM Argeșul, mușcelenii vor juca un amical de lux vineri la Pitești. Astfel, cu începere de la ora 17 pe terenul 3 din complexul sportiv Nicolae Dobrin, Vaciu, Leca și ceilalți jucători mușceleni vor întâlni echipa secundă a CSU Craiova, proaspăt promovată la Liga a 3-a. Acest lucru a fost posibil datorită relațiilor de prietenie dintre cele două grupări fotbalistice, asta după ce ex-mușceleanul Simon Mazarache a fost transferat la echipa din Bănie. Mâine avem un joc, este un joc de pregătire, a fost... E un joc care a fost, este datorat relației noastre cu Craiova după trimiterea lui Mazarache acolo. Este un joc pe care o să-l tratăm serios, dar eu cred că rezultatul nu o să fie elocvent. În primul rând că jucătorii resimt o mare oboseală făcând două antrenamente fiecare zi, deci astăzi este prânzul de-abia și până la ora jocului, care va fi mâine la ora 17, jucătorii o să mai aibă încă 2 antrenamente. Și încă nu putem, suntem în perioadă de căutori și nu putem să aliniem încă cea mai bună echipă. Și nici nu cred că este momentul. Jucătorii trebuie să aibă șanse egale până la începerea campionatului. Minute relativ egale, în sfârșit. Dar încercăm să jucăm cât mai bine, încercăm să nu ne obișnuim cu postura de învinși, normal. Pentru meciul de cupă? Este prioritar pentru noi? Este un obiectiv pe care îl tratăm foarte serios. Întâlnim echipă foarte bună, care s-a întărit în mod deosebit anul acesta. În toate privințele și ca conducere tehnică, ca susținere materială a primăriei, am înțeles că o să aibă o susținere chiar deosebită, au obiectiv promovarea și anul trecut, de altfel, ei au avut până la un moment dat o comportare foarte bună. La fel, o să încercăm, dar acolo depindem de mai multe lucruri. În primul rând, dacă reușim totuși să legitimăm din cei jucătorii noi aduși, cu lotul care îl avem, care a rămas la echipă, că o să fie greu să abordăm prea optimist, să zic așa.